Profesionalizarea instituției militare naționale, departe de a fi o problemă, aparținând conjunctural procesului reformator, este o indiscutabilă necesitate. La această concluzie au ajuns nu numai specialiștii, ci și opinia publică. Omenirea se îndreaptă spre un nou model de civilizație, un model bazat pe informație și cunoaștere. Urmarea noilor cerințe, îndeletnicirea armelor tinde să capete din ce în ce mai mult caracteristicile unei profesii, ale unei meserii. Militarul profesionist, rezultat al unei îndelungate pregătiri școlare și al experienței strict specializate, poate lua locul celui instruit prin încorporare, înlăturând astfel caracterul temporar și diletant al activității militare. În acest context ne întrebăm firesc, are mai multă credibilitate o armată formată exclusiv din profesioniști cu personal redus sau dimpotrivă o armată națională formată din militari în termen? Pentru a afla adevărul am cerut ajutorul unei voci discrete, opinia publică. Deocamdată pentru statul la care ne aflăm, e bine să rămână așa cum este structura armatei și dotarea ei. Eu am văzut și în alte țări, și în America, și în Canada, dar armata profesionistă are un substrat, vorba aia, și financiar are toate condițiile ca să fie o armată profesionistă. Dar aici, în primul rând, banii, partea financiară. Ne trebuie armată foarte grea. Eu când am făcut armata Duduiță, am făcut armată foarte grea, foarte grea. Un profesionist trebuie să-și facă meseria foarte bine. Dacă și-a ales ca meserie profesiunea asta, trebuie să o facă exact cum cere armata. Disciplină, disciplină totală și respectarea ordinului comandantului, pentru că de la caporal până la general trebuie să fii supus, Duduiță. Oricâte avantaje ar avea, armata de profesioniști nu este la îndemâna oricui, sau mai bine spus, nu este la îndemâna săracilor, căci procesul de profesionalizare este costisitor. Această acțiune presupune modernizarea structurilor militare, a sistemului de pregătire militară și de evaluare a ei, a tehnologiei și a bazei materiale. Un aspect important, luând în considerare că sumele destinate apărării naționale descresc valoric de la an la an. Așadar, oricât de ambițios, de oportun și de tenace i-ar fi obiectivul, profesionalizarea, armata are încă dușman pe măsură. Sărăciile, bugetul, prejudecățile. Ca să încadreze în NATO, trebuie să și însușească regulamentul lor, că e normal asta. Și pentru asta trebuie să aibă și fondurile alocate de către stat. Că nu poți să fii competitiv dacă nu ai dotare sau înțestrarea respectivă, nu? În primul rând, armata nu este dotată cu nimic, cu toate vechiturile care erau, tot cu acelea sunt și la ora actuală. Pentru că noi nu suntem numai de salariile ofițerilor, este vorba și de dotarea armatei. Nimic în țara asta nu este suficient, inclusiv pensiile noastre. La ora actuală este cam insuficient bugetul armatei. Mă refer mai mult la înzestrarea armatei, pentru că normal, nu ne mai putem acum apăra cu o armă învechită, vedeți bine. Și referitor la armata din vest, care vedeți cu ce armament acum iese la rampă. La armată cu un armament învechit nu și mai are rost. O armată modernă, profesionistă, cere evident sacrificii. De pildă, disponibilizări și reduceri de personal. Dacă le-ar urma o reconversie profesională și protecție socială sigură, oportunitatea lor ar fi dincolo de dubii. Numai că poți lăsa la voia întâmplării oameni care au slujit armata cu devotament și dragoste? Nu mai există niciun fel de stabilitate în țara respectivă fără o armată puternică. Și acești oameni care au fost formați și sunt formați, să o ia pe calea șomajului, la ce bun? Cui folosește? Ar trebui și redusă, ar trebui numeric armata, dar și profesioniști, pentru că eu zic că interesul este mai mare. Din moment ce sunt plătiți, interesul este mai mare. Și una este o armată calificată și alta este o armată care, și mai ales acum în contextul anului reduși, că am înțeles că s-a redus armata la 8 luni, la mai puțin de una. Eu am făcut 3 ani de zile armată și de-abia după 3 ani de zile mă consideram ca bun instruit. Cred că este bine totuși să mai facă puțină reducere și în armată, pentru că, vedeți, banii, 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 toată lumea cere bani.
Opinia publică pare fermă. România are nevoie de o armată puternică, indiferent de sacrificiile pe care trebuie să le facă pentru a o avea.